Bun găsit la un nou episod al podcastului Asociației Anais. Sunt Simona Chirciu, doctor în științe politice, jurnalistă și expertă pe drepturile omului. Astăzi vorbim cu Adela Niță Senteș, psiholog și psihoterapeut, și Isabela Bănescu, psiholog și psihoterapeut. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Eu sunt Isabela Bănescu, sunt psiholog clinician și psihoterapeut, format în psihoterapie focalizată pe emoții. Lucrez la Anais de 3 ani cu victimele violenței domestice și îmi place foarte mult munca aceasta în care încerc să susțin cât mai mult victimele să-și cunoască lumea interioară, să-și cunoască emoțiile și implicit și nevoile și să reușească până la urmă să se împuternicească și să își facă dreptate, să iasă din situațiile abuzive, să se protejeze. Sunt psihoterapeuta de la Senteș cu formare în psihoterapie experiențială și sunt alături de Asociația Anais încă de la începuturi. Am avut ocazia să consiliez peste 10.000 de beneficiari ale Asociației Anais. Dincolo de consilierea psihologică, mă ocup de grupurile de suport și de comunitatea femeilor din Asociația Anais. Astăzi vorbim despre consiliere psihologică și de ce este important să fie făcută într-un mod etic și corect, pentru ca femeile să aibă un drum cât mai ușor de la situația de abuz și victimă la statutul de supraviețuitoare. Adela, Isabela, vă rog să-mi povestiți puțin despre serviciile pe care femeile care vor să iasă din situații de violență le primesc aici, la Asociația Anais. Atunci când femeile conștientizează că se află într-o situație de violență sau vor să înțeleagă mai bine complexitatea situației în care se află și apelează la Anais, în primă instanță ele se întâlnesc pentru o evaluare inițială cu asistentul nostru, cu asistentele noastre sociale, iar ele sunt primele persoane care răspund la întrebări și de obicei la întrebările astea mult mai concrete despre care sunt pașii pe care urmează să-i facă și pe care ar fi bine să-i facă în același timp și să se simtă și protejată. Iar apoi asistentele sociale le pun în contact pe femei cu ceilalți specialiști, de exemplu cu noi pentru consiliere psihologică sau cu avocații noștri pentru consilierea juridică. Isabela, Adela, vă rog să spuneți ce presupune concret consilierea psihologică și prin ce pași trebuie să treacă femeile care vin la voi. Fiecare beneficiară vine cu o poveste diferită, cu o experiență de viață diferită. Sunt nevoi de moment. Poate femeia tocmai a fost hărțuită, a fost urmărită sau a fost bătută sau i s-au luat copiii și, bineînțeles, cu fiecare în parte voi lucra pe un alt segment. Niciodată această consiliere psihologică nu are acel cadru punctual. Astăzi vorbim despre furie, astăzi vorbim despre negarea emoțiilor sau acceptarea furiei. Diferă uneori de la experiența ei traumatică la momentul în care se află atunci când ne întâlnim. Din păcate spun că ele vin într-o criză foarte mare existențială, în care viața le-a fugit de sub picioare, nu se mai regăsesc, sunt în pragul divorțului, rămân fără resurse, rămân poate uneori fără copii, copiii sunt alienați de către agresor, nu știu cine sunt, nu știu dacă își pot reclădi viața ca înainte, că această experiență să nu treacă peste tine și să nu o înțelegi. Și pe lângă nevoile specifice ale fiecărei beneficiare cu care lucrăm și pe care ne concentrăm ședință cu ședință, avem și niște obiective mai ample pe care încercăm să le avem în vedere și să construim la întreaga dezvoltare a persoanei, și anume să completăm acolo unde are nevoie în plus de psihoeducație, să încurajăm mai mult sentimentul ăsta de încredere în sine, pentru că de multe ori vin simțindu-se extrem de vinovate, extrem de descurajate. Încercăm să le ajutăm să susținem cât mai mult, să învețe să se afirme mai mult pe ele însele, să-și acceseze sentimentele precum furia, care pot să le ajute să facă față, să se afirme, să se susțină, să se protejeze. Cât de important este ca femeile care trec prin situații de violență să vină la consiliere psihologică? Este extrem de vital și important să vină la
consilierea psihologică, pentru că uneori atunci când treci printr-o relație abuzivă, nu știi că poți să ceri ajutor. Consilierea psihologică exact asta face. Este un spațiu unde ea este ascultată, unde ea este înțeleasă, povestea este crezută și nu doar crezută, ci aici împreună găsim soluții la problema pe care beneficiara noastră o are. Pentru că cu cât vom găsi soluții mai multe, cu atât procesul ei de restabilire emoțională va fi unul foarte profund. Soluțiile se găsesc într-adevăr în funcție de cazul în care ea se află, în funcție de nevoile pe care le are în acel moment, în funcție de istoricul ei de viață, de istoricul relațional, de intervenția asta de multe ori multiaxială a noastră în cazul beneficiarei. Și atunci consilierea psihologică vine și așează cumva toate informațiile pe care ea le are și știe care este parcursul ei emoțional în tot procesul acesta de recuperare și de restabilizare sănătoasă a propriilor ei emoții. Deci o ajută să iasă din blocaj și de sub controlul agresorului. Consilierea psihologică, da, o poate ajuta să iasă de sub controlul agresorului, pentru că cu cât conștientizează mai mult uh, cum a fost manipulată, cum a fost agresată, ce înseamnă abuzul psihologic, ce înseamnă abuzul emoțional, ce fel de efecte a avut acest abuz emoțional constant, sistematic asupra întregului ei sistem relațional, cu atât ea va fi foarte bine structurată și va putea cumva să își ia această resursă interioară înapoi. Și stima de sine cumva recăpătată în urma întregului proces de consiliere psihologică. Știm deja că multe femei vin copleșite de emoții negative, fie rușine, fie frică, autovinovățire. Cum faceți să le scăpați de aceste emoții? Cum gestionați toate stările lor și comportamentele pe care le au? Într-adevăr, copleșirea asta emoțională este foarte comună la toate femeile cu care ne întâlnim și e foarte important să ne uităm la fiecare trăire în parte și să o punem în contextul situației ei de viață, să înțeleagă legătura dintre tratamentul abuziv și efectul care este acesta emoțional de vinovăție, să poată să acceseze ceea ce este în spatele acestei vinovății și de multe ori aici este multă tristețe, multă furie îndreptățită în fața abuzului. Da, vine cu foarte multă frică și frici generalizate, poate, mai puțină încredere în ceilalți oameni, așa că e vorba de a încerca să rescriem cumva întreaga poveste a vinovăției ei și să putem să punem vina înapoi acolo unde și rușinea acolo unde aparțin, și anume la agresor. Și foarte important și atunci când ea este atât de copleșită și nu își vede deloc nicio parte din ea bună, poate, sau nicio resursă, nicio calitate și a uitat cu totul valoarea, busola ei interne este total dată peste cap, punem noi în cuvinte, ajutăm noi să vadă ceea ce este de văzut acolo, ajutăm noi prin a afirma de fiecare dată când vedem o resursă în ea, când vedem o parte care este sănătoasă, și încercăm ușor, ușor în felul ăsta să o ajutăm și pe ea să le vadă mai mult în viitor. Aș vrea să mai continui cu faptul că această vinovăție se pune cumva pe umerii femeii abuzate încă din familie, încă din istoria transgenerațională a femeii. De acolo de unde ea a învățat cum să plece capul, cum să răspundă, cum să fie sumisivă, cum să accepte și cum să tolereze acest abuz constant. Și dacă n-a fost vorba doar despre ea, cum a fost învățată, putem să ne uităm în jurul nostru cât de mult acceptăm comportamentele abuzive ale oamenilor din jurul nostru. Și cu cât această normalizare a abuzului pe care agresorul îl exercită asupra victimei este mai mare, cu atât îi va fi mai greu femeii supraviețuitoare a violenței domestice să plece de acolo. Iar când vom înceta noi, ca și politici, să nu mai găsim vinovată victima și să ne uităm puțin în curtea agresorului și să avem legi foarte clar puse la punct, încât agresorul să nu mai aibă curajul să încalce un ordin de protecție
atunci nu va mai fi deloc vina victimei. Astăzi, din păcate, sunt atât de multe femicide în România și s-a pus atât de mult accentul pe lucrul acesta și s-a pus cumva lupa asupra femeii care este victimă, nu pentru că este vinovată, ci pentru că uneori este doar femeie și are curajul să spună nu unui agresor. Deși suntem în anul aproape 2026, vedem că, din păcate, aceste prejudecăți încă persistă. Dar aici, femeile care vin ajung să rescrie aceste stereotipuri și prejudecăți pe care le aud de când se nasc despre ele și despre femeile din jurul lor. Încercăm să normalizăm uneori la grupul de suport faptul că credința care te-a ținut în relație, ea te-a sabotat pe parcursul întregii relații. Și aici nu vorbim de o relație sau doar despre relații de scurtă durată, aici vorbim despre relații longevive. Longevive de ce? Pentru că femeia a stat, a acceptat și a îndurat. Astăzi, din fericire, accesul la această psihoeducație, la foarte multe voci care vin și vorbesc despre cât de importantă este libertatea de exprimare a unei femei, că suntem totuși în 2025 și avem curajul să spunem lucrurilor pe nume, asta ajută cumva femeia să își recapete încrederea în sine și să își dea seama că nu este singură. Mi se pare important și că încercăm să susținem ca femeile să aibă răbdare cu procesul lor. Pentru că, da, cum zicea Adela, e vorba de foarte multe credințe înrădăcinate, multe stereotipuri după care, din păcate, au trăit pentru multă vreme în societatea asta. Și în același timp e vorba poate de niște răspunsuri traumatice sau răspunsuri de frică în care intră în fața agresiunii și este foarte frumos să ne gândim la a reuși să fim asertivi până la urmă, dar chiar este un proces până acolo și e foarte important să înțeleagă că poate da, primele răspunsuri pe care le are sunt unele de frică, dar putem să încurajăm foarte mult ca în relații sigure să exerseze capacitatea asta de a se afirma pe sine mai mult. Și când vine vorba de relații sigure, din nou, grupul de suport pe care le avem aici e foarte important. Relația cu noi specialiștii care suntem calzi cu ele, dar și relațiile din jurul lor, prieteniile, persoanele de suport și persoanele care sunt resurse pozitive în viața lor, le ajută foarte mult să-și reîntregească sentimentul ăsta de încredere și să poată până la final să își recapete cât mai mult puterea și vocea. Aș vrea ca toate femeile care trec prin forme de violență să realizeze că este nevoie de timp pentru acest întreg proces și că dacă partenerului, da, au dat atâta timp, atâta dragoste, atâta răbdare, atâta înțelegere, măcar o parte din tot chinul și toată dăruirea lor către o relație care până la urmă chiar nu a mers și s-a transformat într-o relație toxică și într-o situație de abuz, de violență, de încălcare a drepturilor omului până la urmă și poate le-au și pus și viața în pericol la un moment dat. Deci să dea din tot ce au dat către partener și relație, să își dea și pentru ele însele în acest proces. Cu asta și pornim în grupurile de suport, pentru că există un exercițiu foarte simplu pe care îl fac. Să-mi spuneți, vă rog, care sunt primele 5 persoane pe care le iubiți în viața dumneavoastră și să le puneți pe o foaie de hârtie. Iar probabil că din curiozitate fiecare va face asta chiar în acest moment și n-am cum să nu observ că nimeni nu se pune pe acea listă și toată lumea se exclude, pentru că am învățat atât de mult, revin, în istoria noastră transgenerațională, de a-l pune pe celălalt pe primul loc, de a da copilului absolut totul, de a ne sacrifica, de a ne sacrifica pentru familie, pentru binele copilului, pentru ceilalți și așa mai departe. Iar în consilierea psihologică și în grupurile de suport învățăm femeia că ea este în centrul existenței sale. Iar de aici
toate pârghile care duc către copil, către ceilalți, către autorități, către instituții, țin foarte mult de cum se raportează ea la sine. Iar dacă ea se iubește și își dă seama că prima dată masca și-o pune ea de oxigen și apoi copilului și copilul apoi va fi foarte bine pentru că ea este bine, deja sistemul ei relațional se schimbă, iar cumva întreaga anxietate, durere, traumă încet să se resemnifice. Femeile care vin la consiliere psihologică ajung să doboare aceste bariere și să nu mai creadă că dacă se sacrifică automat vor și primi acel statut de femeie bună, mamă bună, soție bună. Trec ele peste această prejudecată? Reușesc? Din nou am învățat că doar dacă suntem bune, merităm. Am învățat că doar dacă ne sacrificăm, merităm. Iar aici învățăm că merităm atunci când dăm lucruri bune, într-adevăr, și că acest sacrificiu de multe ori trebuie reformulat pentru că vine la pachet cumva. Nu, acest sacrificiul nu este despre iubire. Sacrificiul este cu totul altceva și de multe ori foarte prost înțeles și din cauza aceasta și rămân în relațiile abuzive pentru că cred și speră constant că acela se va schimba dacă ea se sacrifică, copiii o vor asculta, o va iubi mai mult, poate a făcut ea ceva greșit, sigur ea este de vină că nu a dat mai mult, că nu s-a sacrificat mai mult, că n-a renunțat mai mult la părți din ea și așa mai departe. Și ajunge în spirala asta din care iese greu și în care acceptă abuzul. Deci da, este foarte mult despre a reuși să pună toată acea empatie de care este capabilă, pentru că toate femeile pe care le-am văzut și care am lucrat aici au o empatie foarte mare, au o capacitate de înțelegere extraordinar de mare, să poată să o pună înapoi în ele și să construim capacitatea asta de autocompasiune și pentru asta e foarte important, de exemplu, cred și la grupuri, atunci când pot să o simtă pentru altă persoană care a trecut prin situația lor, să înțeleagă că și ele o merită, să înțeleagă la modul ăsta simțit că dacă altă persoană are dreptul să merite empatie, o are și ea. Aici, la Anais, le ajutați pe femei, le sprijiniți să-și acceseze resursele interioare, dar și furia cu care sigur vin și pe care o au adânc, ascunsă și reprimată. Cum le ajutați să pună limite? Cum le ajutați să înțeleagă importanța limitelor? Și mai ales când vine vorba de consiliere psihologică, cum să ia tot ce e mai bun din toată munca de aici și să își întărească aceste limite interpersonale? Începem cu granițe și limite sănătoase. În relațiile toxice, abuzive, nu vedem aceste granițe, pentru că ele nu există. Atâta timp cât tu renunți la părți prețioase din tine și nu ai niciun fel de granițe față de abuzator, atâta timp cât îi dai din timpul tău, din viața ta, din resursele tale, din banii tăi, din timpul tău valoros și așa mai departe, înseamnă că nu ai granițe. Și te trezești că tragi linie și spui i-am dat totul și am primit ce înapoi? Abuz, violență, jigniri, umiliri, n-am avut voie să plec undeva, a trebuit tot timpul să ascult de el, nu am mai avut voie să-mi spun părerile, să mă fac auzită. Și aici se termină cumva granița supraviețuitoarei atunci când ea se află în acea relație. Și atunci se termină cumva această graniță când toate lucrurile acestea au fost cumva la liber în relație și nu s-au impus niciun fel de reguli. Noi trăim într-o societate unde există reguli. Avem reguli de circulație, avem reguli de a merge pe stradă, reguli la școală, reguli la serviciu și așa mai departe. De ce n-am avea reguli și în relațiile de cuplu? Aș putea să am o regulă să nu mă jignești, să nu vorbești urât, să mă iubești, să mă respecti și așa mai departe. Iar dacă cumva
vin cu aceste reguli după ce a trecut o perioadă din relație, agresorul ce spune? Păi te-ai schimbat, înseamnă că ai pe altcineva, înseamnă că nu mă iubești suficient, nu te sacrifici suficient. Iar atunci cumva rulează din nou acel program transgenerațional care îi spune femeii că trebuie să te sacrifici, că trebuie să dai totul și că nu există granițe Și sănătoase. dacă tot ai Aici, mers până aici, dacă tot ai mers până aici, continuă tot în felul acesta. Și aici învățăm să spunem nu. Avem libertatea de a spune nu anumitor lucruri care îți încarcă normalitatea ta emoțională. A spune nu unui cuvânt urât, a spune nu comportamentelor, a spune nu izolării emoționale sau sociale sau a abuzului atunci când îmi iei banii din cont. Pot să spun nu, nu ai voie să-mi iei banii pe care i-am muncit eu. Sau pot să spun nu atunci când tu îmi limitezi accesul de a merge să-mi văd părinții, să-mi văd prietenii, să am o rețea de socializare și așa mai departe. Și le facem conștiente cumva pe beneficiarele Asociației Anais de faptul că a spune nu este doar în mâinile lor. Noi nu putem să intervenim în viața personală a cuiva, nu? A unui cuplu și să reglăm sau să autoreglăm noi dinamicile. Puterea până la urmă tot la ea stă. și că dacă spui nu, nu înseamnă că ești un om rău. Exact. Din nou revenim la această credință că doar persoanele care sunt extrem de bune sunt, cum să zic eu, validate social. Și le spun uneori că eu aici am întâlnit femeile cele mai bune de pe această planetă care n-au știut să spună nu la nimic. Și să știți că chiar dacă pare o glumă sau un paradox, și nu este deloc un paradox, există acea trezire emoțională în ele să-și dea seama așa este. Pentru că am spus nu, eu nu am avut granițe personale. Și aici fiecare își construiește granița. Numai că revenim din nou la istoricul transgenerațional unde mama mi-a spus că doar dacă sunt o femeie foarte harnică și fac absolut orice, merit să fiu iubită. Și înțelegătoare. Și înțelegătoare și să accept, nu-i nimic, bărbatul mai înșală, bărbatul are voie să mai te lovească, așa e o căsnicie și a învățat, nu, să spună da tuturor formelor de abuz. Ce, din frica de a nu rămâne singure, de a păstra o imagine de femeie căsătorită. Societatea vine, și asta e o altă discuție foarte complexă, cred că Simona și am putea să discutăm mult despre asta. Societatea vine și pune un accent foarte mare asupra femeii și asupra modului prin care femeia interacționează cu lumea. Și aici mă refer că femeia trebuie să facă copii, trebuie, spune societatea sau alții. Trebuie să facă copii, trebuie să facă mâncare, trebuie să fie femeie de carieră, trebuie să fie o mamă exemplară, o gospodină extraordinară, o soție dedicată, o soție umilă, dăruită. Să nu neglijeze pe nimeni, dar pe ea poate, la asta de Pe ea liber. poate ea trebuie doar să se sacrifice, că ăsta ar fi cumva în mod inconștient și neacceptat dacă vorbim în societate despre nu e adevărat, noi nu facem asta femeilor, dar cam asta este presiunea. Și cu cât noi, din păcate, evoluăm și tehnologia apare și putem să vedem chiar în rețelele sociale că trebuie să fii femeia perfectă, care arată bine după ce ai născut, care are o anumită siluetă. Dacă ai o funcție publică, trebuie să arăți neapărat într-un anumit fel. Dacă ești purtător de cuvânt, dacă reprezinți ceva, dacă ești mamă, dacă ești soție, tot timpul se pune un accent foarte mare. Da, și am văzut că există mereu această comparație între femeile vedete și femeile de rând, adică noi uităm că femeile care sunt vedete, da, celebritățile, au, nu știu, 3-4 bone, au bucătari, au servicii cosmetice top. Da, adică nu ar trebui să ne comparăm, cred, nu? Cu tot ce vedem pe internet și să zicem, ok, eu nu sunt ca această vedetă, înseamnă că nu sunt o femeie demnă de apreciat și de lăudat. Ce nu fac eu și de nu-mi ies lucrurile cum iese, nu știu, oricare vedete. Vreau să zic și să normalizăm că mai ales
atunci când trăiește într-o situație abuzivă sau după ce a ieșit dintr-o situație abuzivă, dacă e vorba și de o femeie care este mamă, care a rămas poate singură sau destul de izolată, fără suport în creșterea copilului, viața este extrem de dificilă și este foarte normal să fie copleșită de toate treburile pe care le are. Voiam să te întreb, Adela, pentru că auzim destul de des, da, păi femeile care sunt bătute, păi e o femeie de la țară, la ce să ne așteptăm? Păi de ce n-a plecat? Pentru că n-are educație, este vina ei, nu are job. De ce? Este vina ei, da? Și uităm de fapt că și femeile foarte educate, femei cu doctorat, femei judecătoare, avem știri de acest gen, da? Femei polițiste, trec prin violență domestică. Da? Deci nu există un tablou, un tipar al persoanei care trece prin violență, așa cum nu există nici al agresorului. Putem vedea femeia victimă, exact așa cum spuneai tu, Simona, în toate domeniile vieții noastre. Putem vedea bărbatul agresor din nou în toate domeniile existente, doar că trebuie să știm că cu cât femeia victimă are un statut social mai puternic, cu atât îi va fi mai greu să recunoască. Pentru că presiunea socială care se pune asupra ei este mult mai mare. Are de ascuns mult mai multe lucruri în fața societății. Are de justificat cumva de ce rămâne acolo pe lângă o femeie care, să zicem, nu are foarte multe cunoștințe sau nu are studii sau nu are acces la informație, care se presupune că a rămas pentru că nu a știut. Dar am avut și cunoaștem femei care, din nou, în numele familiei și a sacrificiului și a fi bine și a faptului că avem deja un copil sau doi și o familie frumoasă, trebuie să tac, să îndur, să îi normalizez accesele lui de furie, crizele lui existențiale, infidelitățile, pentru că doar așa îmi este mie bine. Iar când vine aici, descoperă că acest construct social al familiei ideale a fost de fapt un abuz ascuns și că acum, dintr-o mică scânteie, a reșit și a explodat în relație și a putut cumva vedea tot parcursul celor 20 de ani în care ea a fost de fapt victimă și nu s-a recunoscut singură că era o victimă. Aș aduce aici o completare, sunt de acord cu tot ce a spus Adela și aș aduce doar o observație în plus și anume că, din păcate, atunci când e vorba de situații cu vulnerabilități multiple, când sunt femei care, da, nu au acces foarte mult la educație, care sunt într-o situație materială precară, care sunt izolate poate în locuri, în sate, unde, din păcate, în mediul rural, de foarte multe ori nici autoritățile poate nu-și fac treaba la fel cum o fac aici, sau poate au o dizabilitate, exact, sau sunt de etnie romă, exact, atunci lucrurile chiar sunt mult mai dificile și capacitatea ei de a ieși e mult mai dificilă, așa că acolo mi se pare foarte important să fie cu atât mai susținută și să ne trezim în a pune cât mai multă presiune până la urmă pe sistemul legislativ să acționeze la fel pentru toată lumea și pentru victima care are un statut social înalt, dar și pentru cele care chiar sunt în raza unor vulnerabilități multiple. Cât de important este pentru femeile care vin la consiliere psihologică să aibă încredere în autorități, fie că vorbim de judecători, polițiști, avocați și alți specialiști cu care ele intră în contact. Este foarte important ca ea să aibă cumva încredere în fiecare dintre autorități, pentru că doar în felul acesta ea își recapătă încrederea în sine. Și aici vorbim foarte mult despre experiența noastră ca specialiști care suntem aici, o ascultăm, o acceptăm, îi înțelegem nevoile și cu cât această echipă pluridisciplinară este mai mare și este în suportul supraviețuitoarei, cu atât ea va putea să aibă încredere mult mai mare în noi. Deci este un efort comun. Este un efort comun, constant, prin care fiecare dintre actorii sociali intervin
acolo unde este necesar ca ea să poată pleca și să fie apărată de agresor. Deci să meargă cu încredere către autorități, pentru că oricum voi aici le veți sprijini în caz că întâmpină dificultăți. Și pentru că nu putem să vorbim despre împuternicire fără accesarea furiei. Da? Nu ajungem la a fi învingătoare fără să ne accesăm și acea furie interioară pe care poate uneori este latentă și rămâne ascunsă acolo. Îmi place foarte mult ideea asta despre furie și este ceva ce le spun mereu și femeilor cu care lucrez. E vorba despre cum emoțiile noastre, toate emoțiile pe care le trăim, sunt niște semnale care ne ajută să ne adaptăm la contextul în care suntem, să ne îndeplinim nevoia din spate. Atunci când granițele noastre sunt încălcate, autonomia noastră nu este respectată, atunci când se întâmplă abuzuri asupra noastră, asupra unor persoane dragi, are sens că organismul nostru se organizează într-o stare de furie care are ca scop să ne ajute să ne împuternicim, să putem să spunem nu, să putem să punem stop situației abuzive care se întâmplă, să putem să ne apărăm limita, granița. Iar atunci când nu mai putem să accesăm sentimentul, emoția asta din noi, lucrurile devin foarte neclare, nu mai putem să fim în contact cu nevoile noastre, nu mai putem să reacționăm adaptativ din nou la situație. Iar aici e foarte important, din nou, că blocarea accesului nostru la furie, mai ales ca femei, începe de foarte devreme în copilăria noastră, prin socializare, prin normele de gen care ne sunt impuse. Din nou vorbim despre asta, pentru că învățăm... ești fetiță, nu țipa, nu te urca în copaci. Exact. Învățăm să fim mai degrabă pasivi, învățăm să nu ne cunoaștem aceste limite și granițe, învățăm, nu mai știm ce avem dreptul să facem, care e autonomia noastră. Deci corpul spune, reacționează, da, ni se face un rău, dar societatea vine și îți spune și auzi acea voce în minte, da, în cap, că stai, stop, trebuie să te comporți frumos, nu trebuie să reacționezi urât ca un băiat. Exact, învățăm de mici că furia ar însemna doar agresivitate, pentru că vedem agresivitate foarte mult, pentru că nu învățăm niciunul dintre noi prin aceste norme de gen, de fapt, să rămânem în contact corect și sănătos cu emoțiile noastre. Dar dacă nu este noastre. agresivitate, ce mai poate fi furia? Furia este fix acel semnal din noi care ne înfierbântă cumva în momentul în care se întâmplă o nedreptate și în care ne-e încălcată autonomia și care pur și simplu ar spune în forma ei sănătoasă și bună, nu, asta nu accept. Nu e ceva ce merit să mi se întâmple, nu e ceva ce mai pot accepta în continuare. Să ne distanțăm, nu? Adică dacă este vorba de o ne ajută să, legătură nesănătoasă. Da, ne ajută să ne mobilizăm, să ne organizăm în așa fel încât să putem să ne apărăm, să ne protejăm de situația agresivă sau, din nou, să putem să strigăm nu, să putem să căutăm susținere în... Cred că e foarte important ce spui tu, Isabela, pentru că odată noi ce suntem ieșite dintr-o situație de genul acesta, unul la mână ne dăm seama și mai ușor când intrăm iar în situații asemănătoare, da, cumva vedem că se repetă filmul, popular vorbind, și pe de altă parte când avem în jurul nostru fete, femei, sau nu contează, și băieți, bărbați, care trec prin situații asemănătoare, putem să-i sprijinim, să le spunem, hei, aici, uite, ascultă-te. Ascultă-te, ai încredere. Da, adică cumva putem noi să devenim, nu știu, poate susținători, exact, mulțumesc. Da, susținători pentru alte persoane. Exact. Și mi se pare, uite, foarte important că aici la Anais, de exemplu, prin ateliere pe care le mai oferim persoanelor care vor să beneficieze de serviciile noastre, există aceste ateliere de autoapărare. Și mi se pare că orice modalitate din asta în care să putem să fim în contact cu acest nu din noi când ni se întâmplă ceva care e în neregulă și depășește limita normalității, respectului, cred că mai mult e agresiv, să putem să reacționăm cu totul din emoție, din tot corpul, să punem în mișcare capacitatea asta.
Astăzi am vorbit despre consiliere psihologică și de ce este important să se facă într-un mod etic și cu gândul la supraviețuitoare. Am stat de vorbă cu Adela Senteș și cu Isabela Bănescu, ambele de profesie psiholog și psihoterapeut la Asociația Anais. Vă mulțumim pentru atenție și un mic îndemn. Dragi fete și femei, nu vă mai sacrificați, nu mai stați în situații de abuz sau în care nu vă simțiți bine, când corpul vostru vă transmite că este nu, înseamnă că este nu. Da? Nu mai încercați să fiți plăcute, ci încercați să fiți autentice și stăpâne pe voi. Sunt Simona Chirciu, doctor în științe politice, jurnalistă și expertă pe drepturile omului. Ne vedem data viitoare. Pe curând!